Cea mai mare investiție pe care trebuie să o facă un popor ca să se refacă nu este nici în economie, în infrastructură sau în altceva, ci în tineret. Liceul Național Teoretic își propune să facă cea mai valoroasă investiție în capitalul de valoare pe care reprezintă tineretul din România și care în ani de zile va da rod. În cultură, ca și în spirit, toate depunerile sunt atente. Pui acum și peste 10 ani ai rezultatul. Așa cum își prezintă programul, Liceul Național Teoretic face un lucru esențial. Încurajează elita. În România, elita a fost distrusă. Ca să o refaci, îți trebuie timp. Și îți trebuie nu numai timp, îți trebuie o atitudine pedagogică. Nu e de ajuns învățământul, este importantă și educația. De câte mi-am dat seama, acest liceu își propune nu numai un învățământ modern, ci și o educație solidă. Învățământul înseamnă acumularea de cunoștințe, educația înseamnă atitudine. Iar acest liceu își propune să predea cunoștințe universale pe o atitudine românească, ceea ce este fundamental pentru viitorul acestei țări.